Salut! Teo. Salutare și binevenit la un episod de 106 să începem un live de Fortnite. Bă, Edi, cum fac să nu-mi apare marginile alea negre, să ne arată comentariile și cine pe live? Stai. Încheti. Ok. Bă, cum opresc live-ul? Cum opresc live-ul, bă? Apăsat. Eu? 3000 de like-uri. Nici mult, nici mult. Vezi că player acolo. Hai altul. Mamă! Hai că... Nu! Nu! Eu sărit odată cu voi, mam! Cred că vine imediat la tine. Hai să iau o armă. Pana mea, nu am tine. Eu n-am armă. Eu am un sniper, vino la mine. La mine vino! Îi dă revive! Îi dă revive! Aruncă o grenadă, aruncă o grenadă. I-am omorât. Să mor tu! Bă, vină dă-ne revive, te rog! Să vină Bă, unul dar să ne dea revive. Mă, hai cu venit. Box fighter 80. Mamă, ce să facem acum? Să mor, tu Orașul. Ce arme ai? Stai o țără. Burst. Dă-i live că n-ai arme deloc. Dă-i live, bă, Edi, da, dă-i live. I-am dat kill. Am dat kill. Acum, chiar dacă nu se kill, chiar dacă nu se kill. Da, să zic cum te cheamă pe YouTube. Cred că opri live-ul, stai.
Lazy, dar ce rost mai are? Nu? Acum. Bă, cum te cheamă pe tine să mă abonez? Cum te cheamă pe tine pe YouTube? Zici să mă abonez. Pe mine? Da, pe tine, Edi. Cum te cheamă să mă abonez? Da. Mm. Fratele tău are canal de YouTube. Ah. Gata, te-am găsit. Bă, pe mine mă dă numai cu un cânt... Pe mine mă dă numai cu un cântăreț. Îl dă mai în jos. Edi, Bagă-i dans. Banu, banu, banu. Bine, bravo. bate, Edi. Ești bun. Ești mangral junior. Să moară de-atât. Mamă, ca... Ce dă nou scop? Banu, banu. Da, tregia. Sărim în Katie Corner de data asta. Dați ready up. Câte persoane ai pe live? Câte persoane ai pe live? Dați o firă că mă sună cineva. Mersi. Sperăm și noi. Auzi. Bă, să ai win, clar, bă, sărim în Katie Corner. Hai să sărim în rischi după... Nu, ascultați-mă în Katie Corner, ascultați-mă o țără în Katie Corner, acolo dăm de bot, facem skill-uri și după mergem în lazy și acolo dăm de transpirați. Mai degrabă am merge în rischi și după în sal. Aud. Mamă, uite Galactus! Mamă, uite pe Galactus, mamă! Hai în Katie! Ba da! Ba da! Nu mă, hai aici, nu se duce acolo, hai în Katie! Haideți în Katie! Nu, în Katie că nu mai lucrărițe! Avem playeri. Știu că avem, dați voci! Mamă, dar cât-s? Lăsați-mi și mie câteva kill-uri. Deja am birds și are. Eu deja am un SMG să-mi fac. N-am zis retail, dar ok. Knock. Lăsați-mi kill-uri și mie, vă rog. Care îmi lasă kill-uri îi dăm blancizare. Care îmi lasă kill-uri îi dăm blancizare, cam 400.
Eu am 3 kill-uri deja. Care vrea un pump verde? Eu am pump albastru, deci nu. Mama, am luat bun, sincer să zic. Mănânc ardel. Eu mănânc un cod de cocos. De care mă apără că mă duc la baie? Trebuia zis că până undeva să vină scrisă la el. Mă duc la baie, hai da. Messi, vină cu aia de să-ți dau. Bă, eu am numai un kill. Așa. Păi ăștia fură tot, cred că încheie. Îmi fură unul varza. Bă, îmi fură unul varza. Du-te mă, și